Protest în fața Parlamentului. Socialiștii și-au scos astăzi oamenii în stradă în semn de protest față de proiectul de lege care prevede înlocuirea Zilei Victoriei cu cea a comemorării. Cei peste 100 de manifestanți au criticat inițiativa, fiind susținuți de liderul PSRM Igor Dodon și câțiva deputați socialiști. Aceștia spun că acțiunile de protest vor continua. Protestul a început în fața Parlamentului cu jumătate de oră înainte de ședința în plen. Mulțimea s-a adunat pentru a protesta împotriva proiectului de lege care prevede înlocuirea Zilei Victoriei, marcată la 9 mai, cu Ziua Comemorării și Reconcilierii, în memoria celor căzuți în al doilea război mondial. Doar că aceasta din urmă urmează să fie marcată cu o zi mai devreme, adică la 8 mai, odată cu toate statele europene. Protestatarii au scandat și au criticat inițiativa legislativă. Parlamentarii care vor să dăm uitări. Asta nu s-a dat uitări niciodată, pentru că asta a rămas în sânge, a rămas o pată dureroasă pentru multe familii care au pierdut pe front, care au luptat pentru o viață mai bună, pentru pace și pământ. 9 mai pentru noi este un simbol, fiindcă noi atunci am avut, după 9 mai, am avut stabilitate, am avut creștere economică, după victorie s-a început înflorirea Republicii Moldova. Я помню войну от первого до последнего дня. Я хотела бы, чтобы все это помнили, знали, и ни в коем случае нельзя убрать этот день. Printre manifestanți au fost liderul socialiștilor Igor Dodon, dar și deputații BCS Grigore Novac, Vlad Bătrâncea și Vladimir Odnostalco. Происходит подмена смыслов. Идет борьба с историей. Идет борьба с теми смыслами, с теми ценностями, на которых мы выросли. В том числе и ваши родители выросли, в том числе и ваши деды выросли. Liderul PSRM, Igor Dodon, a declarat că vor fi organizate mai multe mitinguri de protest. Partidul de guvernare vrea să anuleze sărbătoarea de 9 mai, care a fost ziua victoriei în Moldova parcursul la 78 de ani. Marea majoritate cetățenilor consideră că 9 mai este ziua victoriei. Deci acesta este primul protest împotriva acestei decizii și cred că protestele vor continua. Potrivit poliției, la protestul din fața Parlamentului au participat în jur de 130 de persoane și nu au fost înregistrate incidente. Proiectul de lege care prevede înlocuirea Zilei Victoriei cu cea a comemorării, care să fie marcată la 8 mai, a fost pus pe ordinea de zi a Parlamentului încă ieri. Unul dintre motivele invocate de deputați este confuzia care încă persistă între data reală a încheierii celui de-al doilea război mondial pe continentul european, adică pe 8 mai, pe de-o parte, și cea de 9 mai impusă de Stalin și de URSS în lagărul socialist pentru a-și revendica un rol primordial în victoria împotriva foștilor aliați naziști. Și speakerul Parlamentului a menționat că scopul sărbătorii este comemorarea celor decedați și nu victoria URSS.